Cu fiecare dimineață ne dai cu deodorant. Ia la pat, pune la pat. E la pula. Mă te-am pus cu pula. Băi, te muști, mă, nu mă gând că e... Băi, el mă îmbrăzișe, aruncă-i la acolo. Aruncă-i mai apă, pe pernă acolo în partea. Bă, lasă-i la curmă. Hai, încoace. Pune-l, mă, ia-l în brațe și aruncă-i la acolo. Zea cu el în brațe. Hai! Ce doarme asta? Hai să mai doar puțin. Aruncă-l în brațe acolo. El în brațe și dă. Oh, Doamne, mă doare burta. Bag eu în chilul ăsta. Hai. Bă, m-am muscat în cură. Hai, mă! Hai, mă! Dă-mă copilul. Vrei să nu te muști? Hai, țică. Hai, băi, păi ridică-te în pula. Vrei să nu te muști, că se nervează ăștia când e... Hai, hai. Bă, mă, leule, ridică-te. Așa, hai, încoace. Hai. Dar nu mai mult să plec capul. Nu, că-i plec. Pune-mă acolo. Pune-mă pe la acolo. Nu, stai! Stai, mă, acolo, că stai bine. Uită la mine, vii, mă. Nu stăteai cu mine în pat acolo, la călburică? A venit după noi de la mama trecut să ține după noi de la magazin. A, nu este de la curte. Păi nu cred că e ăla, nu știu. A, da, dar nu e. Nu e ăla. Adu-mă așa. Ține, mă, țigară, duci mă țigară. Ia să-i mai dau că am muncit. Hai, nu încoace, acum, hai așa. Nu încoace. Hai, mă! Așa, hai. Nu să văd. Da, ia da. Hai. Așa, mă. Dacă e să mă încep pe el, nu să Nu mai am, bă, nu mai am. Mă, adu-mă, adu-mă, că aici, mă, că. Ia ce umblă al dracu hainele în tică, ăștia, bucății. Deschide-mă și tu gem să nu așa. Bă, mi lasă câine, mă. Dă-mă și pe o țigară, sper. Cum ar fi, mă, dimineața să trează că linge câinele? Bă, că merit, nu? Tică doar cu câine în ziua. Ar băgat între voi. Am urcat în pat acolo, zice, stăteam. Mă, la ți-am spus, tovarășoace. Trebuie să-i dai pantaloni jos. L-am auzit când a venit. Nu!
Bă, dar să vezi să juca pe lecție, mă. Închide-mă ușa aia. Da, închide ușa. Da, vine acum aia. Vine cu carne. Vreau să-mi dea carne. Aruncă mă sus acolo. Băi, aruncă pe umăr aici să lindă puțin. Iată, da, stai. Pune-i pe umăr. Bă, dă-i pantalonul, crezi. Hai, ia-o. Pune-mă așa câte bucățică. Hai mă, vină cu aceea, ai obosită? Pleacă dracu, dau hainele mele, mă. Nu faci, hai. Pune-o pe el acum. Pe masă, pune pe masă. Hai mă, dracu. Hai mă, nu fie prostă, doamne. De mușcă de cur. Pune-i pe urechi. Mă, pune-i pe urechi, mă. Pune-o pe urechi, mă. Nu mă place, bă, prințule, nu mă place. Ce să pun? Nu mai dau. Ce? Cum? Unde? Cringe. Da, mă, nu râde. Hai, crede. Să mă duc? Să nu mă duc? Ce e acolo? Nu place, nu place. Da. Haide, bă, mi-e foame. El a zgriat pe spate. Are trei urme acolo. O să vede. Lasă-mă așa. Vino mă, faci. Bă, nu mai mă că le intimidați pe ăsta. Hai mă. Și eu zic ticălosul s-a trezit. Hai mă. Bă, prostul, vino mă încoace că am glumit. Vino mă încoace. Mai adu-i mai altceva, poate e poftă de altceva. Bă, arată-i coaile. Să duce la ăla Că acolo. nu mai speria, mă. Bă, suntem prea mult, bă, să nu muște. Să nu muște. Vino mă încoace. Bă, Vino mă încoace. Uite, vino încoace. l-am vins pe ăsta. Ia mă și pune-l, mă. Vezi, pe tine te mușcă. Nu te mușcă, mă. Să lasă, să lasă. Nu, mă, se joacă, mă. Vino mă încoace. Băi. Bă, nu mai vorbește frumos cu el. Vino încoace. Uite mă că mai am prostule. Uite cu aia. Dar nu se dă bucata așa, bă. Adu-mă aici. Ce dracu și Valent. Nu mă încoace. Da să mă, fii atent. Ia-mă mâna după el că-l intimidezi, vino încoace. Să ne urcă, că zice un pat acolo. Dar la urcat, mă, la urcat Sorin, mă, acolo. La La urcat urcat, peste el. Sorin, mă, să vezi ce ți-o păia pe lecție, să vezi să juca cu el. Cipri! Ciprică, ia-l mă în brațe. Ia-l, mă, Gibrică, Ia mă. mă Cipri și pune-l aici lângă ăsta.
Uite-mă, sărac. Uite-mă cum stă, bă. Bine, trebuie să pui filmarea pe laptop. Bă, dar bă, nu-i zice nimic, știi? Și mâine îi arătăm filmarea. E sete, mă, mai. Dar tu ia Adu pe niște apă că-l momesc cu apă. Hai. Că în moment, bă, Lasă-l mă că nu se plictisește. bă, îi dau niște pe nu? ce linia pe spate. A lins pe ăsta pe spate. Zgrie pe Bă, nu filma pe mine. spate. Pe la uric, mă, pe la până. Ia-l mă. Hai, mă, uite-l aici. Băi, Nidi, lasă-i, mă, te pe la pui, mă. Ia-l mă. Bă, ce doamne lecție, mă, lasă-i. Imediat m-am simțit, mă. Urcă mă de tot. N-auzi, mă? Alex. Bă, mușcă, mă, nenorociți-mă. Bă, dacă mai fi sembețul ăsta acasă, bă. Mai în carne, mai în carne. Lasă-l, ia lasă-l. Ăsta nu fumează, că Ia e. lasă-l, ia. Bă, vezi, nu Băi, mă, mai faceți nu de ceva alt cu aici. Bă, dar ăsta e și prost, mă. Vină mă cu Nu e aici. probleme, te mică, nu știi părexie. Ascult că l-a cunoscut în seara asta. Hai, mă. Ia în picioarele până mai încolo. Mă mută-l mă cu totul. Lasă că nu mai Bă, dai nebunule, lasă-l. Tu nu Lasă vezi? că îl păzește pe Bă, dar uite cât de liniștit stă acum. Lexe, gata, ți-ai găsit femeie în seara asta. Bă, lasă doar mă cu Lexeu. Îl fute. Bă, de dracu, nu mai Lasă-i acolo, lasă-i acolo. Dă mă cu ce. Dacă îi place așa în pat. E foarte simplu. Nu contează. Bă, dar tu îți dai seama ce e în capul ăsta acum? La câine. Ce pula mea, își bat ăștia pula de mine aici. Nu dă tine, mă, dă ăsta. Nu. Lasă-mă, vină mă, adu mai sus. Da, trebuie așa să-l fute. Da, adu-mă și dă, nu mai e bere, mă, de bezdaie? Nu mai, asta a fost ultima bere. E ăsta un nostru, mă? Știi că fugi de el, ce faci bă de el? E frică. Nu știi că Ați găsit un magazin? Eu am închis. Bă, mă, dar îi pune ce-mi pula mea, să duce la mâine. Bă, mă mănâncă pe aici, uite-te, bă. Că toată lumea o să râdă mine când am niște de cinci. Scary movie. Videochat cu câini. Bă, lasă-i mă. Zofilule! Eu uite cum i-a băgat, uite cum i-a băgat lăpuță. Îi lasă-i pantaloni cu puțin jos. Nu-mi călărește el, mă. Ce râde ăla? Nu, mă, bă, nu mai mă că Bă, nu sunt. Du-te pe partea la altă, să mă mergi să vină pe sus, bă. Du-te pe partea altă. Alo, voi! Da, băi! Dilema câinii, ori dă muie, ori ia muie. Bă, bă, Alexe, acum. Câți ani are bile? La mine? Păi vezi vreo bilă pe acolo? Deci cum îl fute pe ăsta? Cred că Bă, ce că mi-a sub pula câinile, mă, nu mă știu. Întoarce-l cu fața. Pune ceva pe pula. uite cum se uită. Bă, întoarce ceva și... A, e la. Bă, mai aduceți mă niște carne. Uite, bă, te aduc niște carne. Mai adu-mă niște carne.
Du-te repede, fugi! Fugi, bă, Du-te, mă, lostule! N-am ce să iau pioare. Uite cum îl linge, mă. Du-te, mă, adu N-am ce să iau pioare. Ia dracu orice. Du-te, mă, așa. Lasă-l. Bravo, bă! Puteam la bucare, Bă, l-a pupat, lua pe Alex. Am lăsat-o că e... Gata, bă, eu zic să-i lăsăm camera, bă. Bă, eu zic să-l lăsăm camera. Bă, lăsă-mă să doarmă cu el. Da, da, lăsăm așa, Bă, lăsă. Bă, să și la casă. Cum ar fi? Mai fi, mă, rău. Aduce-mă apă, aduce-mă apă aici. Haide, mă, WC-ul în pula mea. Nu, mă, lăsăm așa, scris. Bă, uite-mă cu ăla, bă. Dă-mă carne, dă carne, că dă. Dă-mă așa, dă-mă cu știu. Nu, are ceva cu pantaloni. Are ceva cu pantaloni. Hai, pe nici ai gât. Cu urechi. Bă, mii de poate nu știu că am pula mea. Pe gât, mă. Mai multe pe gât. Hai, mă, bă, bă. Hai, mă, lasă. Hai, pot să gata. Bă. Bă, Medi, încetează, mă, Medi. Medi, Gata, mi, hai. Medi, hai, gata. Lasă câine. Lasă câine. Îți spune ce ăsta e prost, mă, să